Primăria Miereni Neninoi, în parteneriat cu proiectul Bistar, reforma cadrului de reglementare a activității de întreprinzători și a administrării fiscale în Moldova, finanțat de Agenția SUA pentru Dezvoltare Internațională, a organizat recent un eveniment de lansare a Registrului Actelor Locale destinat Comunei Miereni. La eveniment au participat reprezentanți ai autorităților publice raionale și locale din raionul Neninoi, societății civile, mediului de afaceri, Cancelarei de Stat și ai presei. Registrul Actelor Locale a fost elaborat în cadrul proiectului Bistar în conformitate cu obiectivele proiectului privind implementarea de servicii prin utilizarea metodelor avansate din domeniul tehnologiilor informaționale. Scopul creării registrului este asigurarea transparenței în activitatea organelor administrației publice locale și reducerea birocrației, precum și asigurarea accesului liber al reprezentanților mediului de afaceri, ai societății civile și a publicului larg la actele emise de primării și consiliile locale, precum și la actul guvernării locale în ansamblu. Domnul Eugeniu Salcuțan, primarul Comunei Miereni, a ținut să menționeze în discursul său următoarele: "Mă simt onorat să fim prima localitate rurală din Moldova în care se implementează acest proiect. Sper să fie unul de durată, cu rezultate mult așteptate și acest pas să fie un mic început care va deveni pe viitor o normă pentru toți, deoarece cei care ne-au ales sunt în drept să cunoască cum gestionăm resursele locale. De asemenea, implementarea registrului electronic de acte locale va da o mai mare amploare participării cetățenilor în procesul decizional al administrației publice locale. Serviciul electronic public Registrul Actelor Locale se încadrează în strategia guvernamentală de implementare a guvernării electronice."